Inițiativa deputatului Sanda Maria Ardeleanu de a sta de vorbă cu sucevenii pe străzile și aleile municipiului s-a transformat în adevărate scurte dezbateri politice. Aflată pe strada Mirăuții alături de susținători, printre care și soțul, doctorul Mihai Ardeleanu, deputatului Sanda Maria Ardeleanu i s-au prezentat câteva dintre problemele cu care se confruntă locuitorii acestei zone. Din dialogul cu oamenii au apărut și o serie de soluții. Voi semnala municipalității necesitatea instalării unor cocoașe de cauciuc pentru a împiedica mașinile mari care transportă gunoiul să o viteză prea mare pe strada Mirăuți, precum și situația rigolelor din zonă. În același timp, voi susține deblocarea finanțării de urgență pentru groapa de gunoi de la Moara. Tot în zona centrală a municipiului Sanda Maria Ardeleanu s-a angajat în fața unui grup de cetățeni să susțină înființarea unui centru de recuperare prin kinetoterapie, inițiativă venită ca urmare a faptului că Universitatea Ștefan cel Mare deține o specializare în acest domeniu. În Georgenescu, împreună cu consilierii locali Gheorghe Onofrei și Neculai Barbă, deputatul Sanda Maria Ardeleanu s-a deplasat în zona școlii numărul 8, unde există nevoia stringentă de introducerea programului After School. Programul de guvernare al Alianței România Dreaptă garantează că toți copiii, de până în clasa a 4-a, vor putea urma un program de After School minim până la orele 16, indiferent de sistemul privat sau public. Fiecare familie va primi pentru fiecare copil un tichet lunar de After School, care îi va asigura acestuia dreptul la activități sportive, artistice și chiar rezolvarea temelor cu cadre didactice calificate. Aceste cadre didactice calificate vor fi plătite suplimentar de către stat. Aflată printre aleile cartierului Georgenescu, Sanda Maria Ardeleanu a declarat că va susține urgentarea punerii în aplicare a proiectului de fluidizare a circulației rutiere în municipiul Suceava, crearea de locuri de parcare suplimentare, dar și modernizarea a două puncte termice pe alea Jupiter și cel de la Albina, care au cea mai mare încărcătură de consumatori din municipiu. Deputatul a primit sugestii din partea vânzătorilor de flori și presă privind înaintarea unor demersuri pentru ca aceștia să nu-și mai desfășoare activitatea sub cerul liber. Locuitorii cartierului Georgenescu a primit promisiunea deputatului că se va implica și în amenajarea parcului de la podul Șcheia până la Biserica Sfânta Vineri și mai jos spre Zamca, care necesită intervenții legislative.